Tu manco giorni di fazza di Napoli, di sus, di jos, di slavo e di noroi. Și nu pricep cum porul mă veghez, neostenit mă binecuvintez. Doamne, unde aș fugi de fața ta? De duhuți, unde m-aș îndepărta? De masui la cer, acolo ești, în mijlocul oștirilor cerești. Să lași în morții, nu ți ascuns, căci ochiul tău și acolo a pătruns. Iar dacă m-aș urca pe aripi de zori, să ajung până la țărmul mării în zbor, tot mâna ta mă va călăuzi și dreapta ta de rău mă va păzi. De-a spune, iată, noapte mă ascund în întunericul cel mai profund. De-ndată, întunericul e șters, nu-i pentru tine noapte în univers, ci noaptea strălucește ca o zi și întunericul ca miază zi. Cu invizibil fir tu m-ai țesut într-un adânc de nimeni a știut. Ființa mea, când încă n-avea chip, mai mică decât firul de nisip, tu mă vedeai în miezul cel secret, când mă goceam acolo încet câte încet. Tu vedeai întregul meu contur și trupul îmi ieși fără cusur, cu mădulare, degete, rărunchi, genunchi, cu unghii, umeri, inimă, genunchi. Și dacă atâta osteneală îți dai să faci un trup, Iehova adunai, ce mult pentru un suflet ai trudit, de l-ai trimis să moară răstignit, pe fiul tău din tine însuți rupt, pe om iubindu-l astfel neîntrerupt. Te laud că sunt om și că gândesc, că singur nu sunt golul pământesc, ca un tată și un mântuitor, ce mă dușoar atât de iubitor, venirea Domnului de val. Cu tine ochii închid să mă odihnesc și tot cu tine sunt că mă trezesc. Mă cercetează, Doamne Dumnezeu, cunoaște-mi inima și gândul meu. Vezi dacă nu m-am rătăcit de acum și nu mă pe-al veșniciei, trupele ca Domnul Paragat. În mâna ta, o Doamne Dumnezeu, și trupul îți predau și Duhul meu. Amin.